Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. De data asta o să jucăm pe modul creativ. Haideți să creăm o nouă lume. Se numească serie Minecraft creativ. Cree serie Minecraft creat. Da, nu mai merge. Serie Minecraft creativ flat. Și aș vrea să construim o casă. Din ce o facem? O să facem din ăsta lemn și cam atât momentan. Să punem 5 aici. 5 piatră pe aici, cam atât. Și apoi să mai facem un pic de 5. Bun. O să mergem în spate. Să prelungim. Cinci și să unim aici. Sau facem așa. Pardon. Și nu știu dacă e egal. Bă, ce mă? Sunt cam adormit, e 8 dimineața. Abia m-am trezit și sunt mai adormit. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Să lăsăm așa momentan. Dar o să fac așa. Mai bine. Să pun niște uși. Așa. Așa. Aici să punem niște piatră să acoperim. Doamne, ce mă enervează. Așa.
Așa, să punem geamuri. O să pun ăsta. Așa, hai că arată destul de bine până acum. Începe să prindă contur. Așa, să facem... Să văd dacă o să iasă egal. Unu, doi, trei, patru, cinci. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Așa e mai bine. Să pun lemn aici. Așa. Așa. Aici geam. Bun. Să punem și aici, deci 1, 2, 3, 4, 5. Și 1, 2, 3, 4, 5. What, aici am făcut? Yep, n-am făcut. Deci 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. What? De ce nu iese? 2, 3, 4, 5, 6. Ah, 6. Așa. Să unim. Așa. Bun. Să facem și în spate aici. Ok. Cam așa. What? Deci nu mai trebuie. Așa. Bun. Să punem și geamuri. Așa. Bun. Și cam atât. Cam atât o să facem în episodul ăsta. În episodul viitor o să facem podeaua. O să mai modificăm pe aici chestii. Facem și etajele. Și mai vedem în continuare. Ok, cam atât și cu episodul ăsta. Deci, eu am fost Ștefan, baftă lume!